Hei lume, eu sunt Teddy și astăzi facem un nou episod din Minecraft pe mapa noastră. Mi-am jucat o primera puțin. Am terminat căsuța. Și dacă vă place tot ce ceva, apăsați butonul de like. N-a ieșit atât de frumos, dar încă nu este gata. Mai am de lucrat puțin la ea. Și pentru asta am zis că trebuie să strâng niște lemn. Pentru că nu mai am lemn. Mă duc să mai caut prin chesturi, poate mai găsesc ceva lemn din care este făcută căsuța asta. Am făcut două făcute ceva lemn de-al meu, nu? Iau asta pentru că s-ar putea să am nevoie. Ok, oameni buni, n-avem aici lemn. Se face întuneric. Dormi. De ce nu dormi? Așa. Încet. Așa. Încet se lasă seara, dar în sfârșit am putut să dorm. Făceam cu capul dacă nu mă lăsa să dorm. În căsuța lor. Puțin folositor. Totuși, de ce sunt despărțite? Tu și farfica. Sunt goleam pe aici, deci trebuie să umblu cu sabia în mână în caz de ceva. Pac! Urcă! Pac! Și aceasta este căsuța noastră din copac. Aici avem un loc unde venim. Ne urcăm și tragem. Ne urcăm. Ne urcăm. Stăm aici. Și tragem cu arcul spre orizont. Ce am zis că nu este gata? Acoperișul. În spate. Așa. Te rog, spune că mă ajunge. Totul ține de muzică. Să vezi că nu ajunge. Du-te, distrângele. Parcă mă simt mai bine în skin-ul cel nou. Strâng de aici. Stăm
strâng pentru că să mai am strâng atât de mult pentru că atât de exemplu mi-ar ajunge, dar strâng mai mult pentru că o să mai am nevoie și pe viitor și ca să nu strâng de 2 ori, mai bine strâng mai mult acum. Ar trebui să fim mai energici. Ce vorbeam? Trebuie să înceapă școala, dar mai am mâine liber, adică vacanță. Și apoi poate că în timpul săptămânii nu o să pun doar câte un videoclip pe o zi, pentru că o să fiu foarte ocupat cu școala. Și o să vorbesc cu Luca dacă vrea să filmăm. Și dacă vrea, filmăm. Dacă nu, mie tot una. Îl aduc și pe el pe această serie. Poate să-l mai aduc pe unul, Andrei îl cheamă. Nu știu de ce am dat acolo. Îl cheamă Andrei, poate să-l mai duc și pe el. Vorbesc cu el, este în clasa 4-a, eu în a 5-a. Și el este... Oh, ba nu, vorbesc cu Sorin. El mi-a arătat. Și am fi eu, Sorin, Luca, Andrei și mai unul. Sau dacă nu ajunge și atâta. Depinde acum, cum vor. Cum vor. Și în primul rând trebuie să ne întâlnim undeva. În acel loc pentru a filma toți. Împreună. Trebuie să fim exact în în locul, adică toți trebuie să fim în același loc. Hai, vină la lumina soarelui. Nu-ți place la lumină? Nimeni nu-mi place de tine. Și ușor am făcut XP-ul ăsta. Am spart pământul. Și cum vă spuneam, o să filmez și cu Sorin. O să le spun normal să se aboneze la canalul meu. Și așa, încet, încet o să ajung. Dar vă mulțumesc din suflet că s-a abonat maică mi-am pui mei la mine. S-a abonat mama la canal, pentru că i-am spus eu, pentru că am nevoie de abonați. Deci, ar fi Dani cu Dorin abonat, maică mea, 3. Și celălalt 3 cine sunt? Deci, cine fucking sunt? Și de ce am atât de multe vizuri? De exemplu, 38 de vizuri am. Ce am? Nu știu. De ce am atât de multe? Da, sunt conștient că ar trebui, pentru că sunt mai mult de 2 săptămâni. Asta cred că e a 4-a săptămână de când filmez. Deci asta mi se tot întâmplă des. Așa. Sau cred că o să transform acolo. Chestia asta să mai duc un rând așa. Cam ciudată cămăruța asta mică care vreau să fac eu. Deci fac, să vedeți ce acoperiș fac.
fac un acoperiș pătrat. Sau prima oară să stric lemnul aici. Așa. Tot lemnul va trebui să fie făcut. Deja au trecut 10 minute în puii mei, în pana mea. Un stac jumate. Așa. Ieri a fost ziua bunicii mele. Nu, cum să zic. A fost ziua bunicăi. Ieri a fost ziua bunicii mele. Așa. Vedeți? Fără acoperiș n-aș fi făcut nimic și am lăsat ce este mai important pentru voi. Așa. Trebuie să luminez. What the fuck? Oh, scuze. Spargem blocul ăsta. Așa, încet să se facă zi. Eu vreau zi. Perfect. Puțin cam somnoros. Filmeze dimineață, dar de fapt nu mai este dimineață, pentru că eu la ora 11 m-am trezit și acum e 12. Deci, practic încă nu mai e dimineață. Deci, dacă mai greșesc o dată, îți dau 2 palme după ce termin acest video. Nu, dar cum am devenit eu? Înainte le aveam cu construcția, repede, găteam, terminam construcția. E așa frumoasă. Și acum eu abia termin un fucking acoperiș. Deci fucking acoperiș. Oricum este mai greu de pe tabletă decât de pe calculator, dar eu mă descurc mai bine parcă cu tableta decât cu calculatorul. Mai ales la PvP. Fucking am picat. Să terminăm până la 15 minute. Fucking mă mai arunc o dată. Cam atât pentru episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut tot ceea ce am făcut, apăsați butonul de like, share, știți voi, abonați-vă la canalul meu. Eu am fost Teddy, vă salut, fraților, pa!